Yeah. Deblochez sinapse, fac să sară capse, denivelez mentalități, am lupte de clasă și-mi prepar un molotov cu lămâie și gheață. Deschid fereastra să intre soarele, PSD, PNL, USR, muiebre, repede. Cine ce? Chestiuni majore, cum așa? Păi de ce? Să sară PNL de pe papagal, dacă nu-ți când la frunză și țambal. Asta e muzică de nuntă, faceți repede o oră. Repetenții dau din cap și se facă plouă. N-am citit nicio carte, dar am conturi pe TikTok. Viitorul sună sumbru, morții tăi de ventriloc. Mi-am ascuțit versul ca să sune beton. Neuronul-ți obosește când mă auzi la microfon. N-ai nevoie tu de școală, deci nu-mi dai lecții. E discuție interesantă cu pereții. Generația nouă are acces la informații și decade sistematic programată din vibrații. Să sară PNL de pe papagal, dacă nu-ți când la frunză și țambal. Asta e muzică de nuntă, faceți repede o oră. Repetenții dau din cap și se facă plouă. N-am citit nicio carte, dar am conturi pe TikTok. Viitorul sună sumbru, morții tăi de ventriloc. Vorbesc despre empatie, hoț și cămătărie. Când pleci grăbit la muncă, pe vecie. Când faci banii de o pâine, sistemul crește și mâine ai o viață fericită ca de câine. Visez la libertate când mă târăsc pe coate. Când mă trezesc din somn, constat că e sclavie cu de toate. Să sară PNL de pe papagal, dacă nu-ți când la frunză și țambal. Asta e muzică de nuntă, faceți repede o oră. Repetenții dau din cap și se facă plouă. N-am citit nicio carte, dar am conturi pe TikTok. Viitorul sună sumbru, morții tăi de ventriloc.